bine v-am găsit la primul nostru episod din League of Legends. Eu sunt Miță și... Ștefi. Și eu joc suport. Da. Eu Varus. Primul nostru video. Yay! Yay! Oare de ce se învârt Da, astea Darius, albastre pe lângă ce mine? face patofe? Poftim? Lol, Darius a luat Doran Play. Darius? Ha. Și 2 mid. Nice așa. S-au certat de la început. Da. Înțeleg de ce zice. Opa. Ne pică. Băi, ce bine merge, am 34 ping numai. Da, deci ni da suport. Au. Nașpa. Bă, ui, tu vezi astea? Hai să ne învârt în jurul meu. E de la Relic Shield. Eu. Nu prea... Nu mă pricep la itemele astea noi băgate. Ai, și eu mi-am luat fără să vreau Dumnezeu. Da. Bravo ție. Dacă poate e vreun farm. Ah, nice, deja începe cu... Mi-a dat? spețele. Da. N-au să rând. Am găsit, pentru gold. Nu Chiar, ia stai să nu da iau. mie gold dacă Minion. iau minion. Bă, LOL! Nu, bă, ia tu minionii. Nu, numai de 2 ori poți. Bă, LOL. Da. No. Să mai ai minionii din când în când, că 19 gold îmi dă cu 4 mai mult sau cu 5. Bă, tu ești... Ce mă? Ăștia n-au rune. N-au rune? Varus are 69. E, n-ai de unde știi. Poate n-are Cel rune. puțin Idale, nu cred că are rune. Am rune full de deșteapte. Cum de știe ești acolo, frate? Habar. Să aici când vrei să ne băgăm, adică să ne băgăm după. Nu, chiar acum vreau să fac și eu farm. Când se apropie, fac o lovitură peste bot. Aha. Te bași tu cum vrei, să zici. Să aici. Mai știu câte un minion că ai... Ok. Ce vrei, Varuse, hă? Ești șmecher. Bă, ăștia nu sunt chiar așa buni, dar nici proști. N-am ce. Tu ce sper să nu pierdem meciul din cauza midului? Da, chiar, cum se descurcă ea. Nu, bun, hai Păi ca... nu știu, și Am dacă se notițe. descurcă bine, tot e nașpa, că n-ați doi. Să crească ăștia greu. Pune și tu un ward acolo. Cum vreau să mă duc să pun. Bravo. Oh, Bine, bă. Bravo. Bravo. Cu câtă viață am rămas. Nu mă vezi acum vine jungler, îi dă 2 bucăcii. Jungler. Hai pe Idale. Da. Ups, Nu l-ai prins. Nu. mi-am activat La asta. limit a fost. Eu. La limitei. Stai să iau un minion, mai încolo un pic. Da, care vrei. Da, e cum ți-am zis. Ți-am zis că le-a junglerul. Junglerul. Bă, Ce? trebuie să-mi lași un minion să... Bine, ia-l pe ăsta. Bani. Da. LOL, 24 gold, așa mult. Mai au unul. Hai, ia-l pe ăsta. Lasă. Nu pot acum, că zice că nu trebuie Pe să iau. ăsta, uite, să le ăsta. Hai pe Idale. Bă, sau nu? Da, sau Hai, hai, dau ia jos. minionul. Nu, acum. Stai să dau jos ăsta. Dai încă una și n-am eu. Să iau eu goldul. Ce se ia groaza pe asta? V1, nu? Bă, Mai serios, știu. la bune n-am jucat niciodată cu aia. Nu? Nu, Eu suport am vrut să mă joc. Că e suport dement, n-aș rău. Bine pentru ei, așa, ca suport e foarte bun. Mai ales că e și tank. Uite-l, frate! Deci ce faci, nu te bagi în turete. În turete eu ți-am zis că nu La bagi. limită le-am dat. Ai văzut aia? Dat spear. Stai să Da, iau. am văzut. Bine, bă. Sunt curios dacă iei o din aia. Un tank de la. Cât îmi dă gold? Fac, n-am să asta. Da, nu-ți dă mai mult. No? Cel puțin nu cred. Ar fi șmecher. Da. Cât ți-o lua din suliță. Cum m-a atins aia? Nu știu. N-am fost atent în caz.
Bravo, Uite, Max. ăsta de pe tovă că se descurcă. Are Da, pe 6 deja. da, acum vezi că vine Trundle și dă ceau. Hai! Hai. Lol. Da. Doamne, și mă disperă minionii ăștia cu blocul lor. N-am văzut până asta. Oh, come on. Era să omor pe Nida. Deci, mai între unchiul și... Bă, Varus, bă, n-o fi... Bă, exact dacă mă moară. Bă, sper să nu vină... Stai, că mă duc mai încolo. Doamne, aș vrea să-i mor. Hai ward. Oricum. Nu pasă. Hai, frate, doi pe lane. Nu l-au văzut pe ăla. Ce căcat de chestie. Ce? Cum m-a luat. Mm. Auzi că pasiva să-mi dă și 2% din viața care am pierdut-o. Ia să-l bat pe ăsta. Ce zici, îl bat pe Varus? Da, și ni de aici sau aici. Să o las. Și nu-l faci singur, bă. Noi. Bă, am mai mult de mișcare, la bine am și vampiricul. Acum de să ducem bază, cred că și-aia stam BF. Ah, Deci fuck. dacă n-am mai putut să stau să mor pe Nida aia, bă. Are level 6, am 5 și începutul la 5, nu așa. Oh, Nida, ce ai Ia, făcut? lasă minionul ăsta. Ia-l. Bun. O, 30 gold, nice. Încă unul. O, frumos, bă. Încă unul. Fac. Lol. Hai Ce-am pe Nida. făcut? Vii pe Nida. 20. Sau pe... Ăla. De fapt, stai să faci și tu level 60. Dar tu nu ne-ai făcut 6 și... Auzi că level 60. Bă, 60, mă. Pe ce, bă? Nu știu. O să pun ward. Așa, mai da, mă. Oricum, nu a venit până acum la game, s-ar putea să vină. Cel mai probabil. Pune și tu trinchetul ăla acolo. Ah, de fapt, stai că l-ai pus acolo. L-am pus acolo. Hai pe... Ia! Ah! Ce la limitele nu le dai. Ah. Hai, Vitale, știu că vrei să-mi dai un spir. Salut. Ah, stai eu. Bă, dar peste Hai, tot băi. are de-alea. Băi, Mă rog. La limită nu le prins. Cerc, mai joci cu Leona. Da, dar n-am mai jucat prea de mult. Ce este? Ai jucat până acum cu ea, de fapt. Da. Damon, minunul, bă. Fuck. Hai pe Oh, Varus. stai. 7. Bă, dar ce dau așa puțin pe Q ăsta? Q ăsta ar trebui să fie dement în damage, și ăștia. Când jucam cu Varus mai de mult. Bă, se pare că o să piardă. Ne băgăm într-o după ei. Nu, mă, lasă. Nu juca așa brutal, așa Nu. greedy. Fac, au făcut și Nidale. Mai ales că intre momentan fac. Uite-l, frate. Nici măcar nu ne-am văzut. Hai pe Nidale. Mai încolo. Mai încolo, bine zis. Stai. Bine, bă. Bine, bă. Și asta dă și heal. Observ. Credea că scapă de... Vii pe ea? Hai. Moartă! Da, bine, bă. Ai văzut? Am Fugi. încercat să mă dau cât de mult posibil din range. Tot Din bine. range la Da, W. nu-i baie. Fac. Mori? Sau? Hai că nu mori. Că... Dacă e ceva, dau ulti și nu mai face nimic. Oricum am și o ultima. Puteam să dau și o ultima, dar nu m-am gândit, lol. Nu trebuia. Doar să stau în Pe frate. bună, nu trebuia să-ți dai ulti. Nu mi-a dat-o, să Faci știi. ceva. Știu, dar zic, dacă o dădeai, eu o dădeai degeaba. Bă, te salvam de tine. Ea. Ceva genul nu sunt important. Bă, nu prea. Bă, ești suport, nu prea ești. Am 1350 viață. Hai că binișor. Am frate cât îmi ia. Mana că... Tu ai BF Sword-ul? Nu. Hai să încerc și Acum eu. pot mi-l iau. Ba, nu pot.
Bă, vorbește puțin mai tare, că te-au cam ce. Ok. Vorbesc mai tare. Bine așa. Foarte bine. Bun. Bă, ăștia au Jap. 2 pe mid. Ui, 1 cu 0. Gragas, 1 cu Și 0. da. LOL. E Poate bine. primade. Nu mai mana. Nu cred. Ne-ai văzut că s-au certat la început. De-i în ăla. Așa, așa meu. Stai. Ia după ăsta, dacă poți. Stai, vreau să zicem. Hai. Dai. Opa. Așa. Opa. Încă unul. Altul. Stai, să mai iau. LOL, celălalt mi-a dat 25, ăsta mi-a dat 30 și ăsta are 30. Credeam că e din 5 în 5, mă gândeam de ce. Bă, Varus să mare cu un level peste, bine, nu cu mult. Uite, am și 8 acum, da. Bă, vezi ce faci, bă. Dar nu știu ce Tomi de mine. De ce de mine, ha? What? Așa, eu nu puteam să fac copii. Na, ha. Te dai cât de Hai că Varus. mă ajungi în bază. Bă, m-aș duce și eu, că nu prea mai am mana. Smerent să fac un bloc. Noi n-avem jungle, nu. Na, n-ai prins spiritul. Ah, lol. Lol, am lovit-o pe ea. Pe ea. E pe Varus. Îmi dau ulti. N-am mana suficientă. Hituri. Și pe hituri nu prea am ce momentan. Q-ul meu face mult. Așa că momentan nu prea am ce face. Bun, hai în bază atunci. Bine, imediat să mai farmez. Să-mi iau și o papuci. Nu, hai, vin, bază. Și mi-au și un BF Sword. Până acum mă ducem bine, am 1 cu 0. Mă aștept mi-am stat mai mult. Ai 1 cu 0? Nu știu acolo, te băgat în turetă. Ah, da, am uitat. Uite așa. Nu contează. Bă, Oricum, când ajung pe lane, îi rupem pe ea. Că eu am aproape Blatter-ul. Ai văzut ce joc de Și căcat, ce nesimțit ăsta campion pe de top. căcat de fapt. De ce? Cine? O dat-o pe aici și eu eram aici și m-a lovit Spirul. Asta e, mă. Uai, ce urât pe top. Eu făcut-o. Lisinu. Hai ne băgăm? Eu vreau să să luăm. Bă, normal, așa ar trebui. LOL 54 gold. A, deci da, se pune. Uai, da. E mai Bă. mult. Eu nu... Fuck this shit. Ce dracu face LeBlanc? Eu nu știam că a venit cu... Da, deci... Nici nu am văzut-o. Hai de cap, mă, cât mă lua cu sulița. Dar cred că era la max range, că nu e așa mult. Bine că e la început, că mai încolo îmi dă un hit. La max range. Hai, dă-n jos. Hai să o dăm, că pe asta nu ne faci... Nu faci nimic asta. Nu mai aveți, ce faci, că... Păi da, asta e. Da. Ne băgăm în turetă după ea? Bă, eu mă bag, dacă te bagi. Ok, hai. Stai, nu te mai băga. Shop. Băi, bine că i-am scris ăsta. Am pus word-ul. Asta. Ce mă ține ochii ăștia. Acești ochii. Pe mine. Oh, Hai. bine, bă, hai. Ești, ceau, frate. Oh, ce Bine, bă, nice combo. Și nu mi-am dat ulti. Deci, dacă mai stătea și Nida era fain. Oh, ups. Deci... Da, Nida Da, le-și trebuie dădea să- recall. Să Ai avem văzut? grijă de la Trundle, că nu-l văd pe mapă. Bă, să știi că nu ne poate omorâ. Nici de Vin 2, cred. What the fuck, am 20 farm. Bă, nu știi că te-am lăsat ții de 3 Da, milioane. chiar, asta e, stai să mai iau eu 3 milioane pe ăștia. Ok. Sau Bă, nu? mi-am dat Q înainte. Uite-l pe Trundle. Lol. Bă, Hai pe pe el, hai Trundle. pe el. Bă, urmă în rasă, mă, stai. Așa. Killing Spring. Știi? Da, ți-ai că luăm urmă. Dar nu prea mai am mana în moment. Oh, Hai să...
ultim Q și plec în bază. A, bine, bă, că stai în față. A, ăsta e cam blue. Da. Mai Da, stai? dar trebuie să mă duc eu în bază. Du-te tu. Hai că mă duc în jungle un pic. Mamă, Că pe lane